Ok, ne plus de astăzi. O să vedem ce am mai postat noi așa scurt. Episode scurt. Hai să începem cu cel mai nou. Mă las și o să ne uităm și la comentarii. Bă, nu m-am lăsat, deci... Ia, du-le. Da, ăsta n-am comentarii. Deci am făcut așa. Scrie și aici. Nocivla împreună. Da. Aici e Bogdana Ben Family, poate știți. A fost pe locul 9 în trending. Și am doar un like. Adică... Bă, aici n-am mai postat la ok. N-am avut timp să fac. Aici nu știu dacă a scris bine. Роскомздрав не запретит. S-a dus tătul. 51 acum 61. Dă tu un subscribe. Dar serios, dați un subscribe. Bă, dați un subscribe. Adică e colegul meu, dați un subscribe. Uitați-mă pe mine. Asta și eu pe la mea, l-am stat cu el. Am pus pe episod. Bă! Uite, gata, m-am asait. Mulțumesc pentru 50 de abonați. Bă, mi-am postat 3 videouri. Lol. Deschideți pe canal pentru că mâine să pui mâine. Da. Unde sunteți eu? La frig. Adică la frig. Nu. Aici în fața mea, deci... La, uite. Ala. Cât face 7 ori? Nu. Cât face 7 ori 3? 7 ori 3? 7 ori 3 de cuc mă iei. 8 ori 4. Sugi căcatul. 5 ori 2. Câștigi un coi. 9 ori 5. Mă cac într-o pungă, ți-o pun pe preș, îi dau foc, sun la ușă și fug. Wow, dați un subscribe la canal. Da, bă, chiar dați un subscribe, chiar am dreptate. Dați un subscribe. Am pus asta de scriere. Nu am pus. A fost rezolvată. Da. Bă, da, am făcut ceva abonați. Acum vreți episodul Royal să-mi spuneți în comentarii dacă puteți. Da, o să postez. Dar nu mai am. Bă, da. Cineva s-a dezabonat că aveam 30 de abonați. Uite, Pufi m-a ajutat să fac 40 de abonați. Dați-mi provocări. Mi-a dat doar cineva. Un nume fain. Cine e un nume fain? Chiar să faci cel mai nou. Știu. Dați-mi provocări. Nu știu să cum. 27 de abonați. Asta e Insta-ul meu. Bă. Singurul noob care n-am început o serie nouă de Minecraft. Care n-am început, mamă, să vedeți cântam eu. Să vedeți cântam eu pe fundal. Am o voce. Acum eu vorbesc pe nas, că sărăcit. Fiți atenți. Uitați-mă cum aud! 27 de abonați. Voi unde sunteți? Voi unde sunteți? Eu am terminat lista aia, n-am mai editat-o. Voi unde sunteți? Acum. Da. Da, mea și biule. Da, eu umblu seara. Cine dă 1v1 Brawl Stars? Da, chiar, cine dă 1v1 Brawl Stars cu mine? 3 like-uri. De ce am cu 3? Da. Aveți linkul în comentarii, fete. Eram deja abonată. LOL.
Lele. Ceasul meu care l-am stricat. Ceasul ăla zici că e de pe timpul Ceaușescu, ce m-am spart de râs. Primul, șmecher cheas. Dați-mi o notă bradului meu. Și am eu dat 9 din 10. 9,8. 10, nota 10. Am cam oprit filmarea. Haideți. Da, e cringe, știu. Mamă, fiți atenți aici, deci am cu 7 like-uri. Că am cu promovar lui Ciprian. Au, ce drăguț din partea ta. Tu cu Ciprian predai sunteți prieteni. Și eu am zis da. Abonat de mult timp, lol, dar frumos clip. Frumos clip. Zicem, hei. Hei. Eu am zis, cred că hei, înapoi. Dar, bă, nu mai am 5 like-uri. De ce? Da, că mi-au băgat 800 de Robux. Fiți atenți aici. Acum am 156. Roblox. Home Roblox. Și... Hai mă, mai rapid, mă țin suspans. Ha, bă, mai rapid că mă țin suspans aici. Am apăsat. Nu. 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 907 Robux. Da, Cody. Nu am mai făcut. Bă, ia să fiu Cody. Făcea acolo. O din drama totală, mi-aduc aminte de 2015. Așa, deci, frate, au zis că fac tot drama totală. Și nu am mai făcut. I-am zis că vreau să fiu Cody și nu am mai făcut. Nu prea mă voi, că m-am plătit, dar nu mă las. Comentează, cred că e al meu. Like! Așa face la toți, serios, nu. Fii atent, că o să vezi pe ăla cu like. Da. Aoleu, chef de renam. Am dat inima la test că după mă jurați, gata. Chef de renam. Pe calculator. Eu stau foarte mult pe calculator. Gaming Arena. Ce fain și eu mi-aș dori Robux. Da, păcat. Asta e canalul meu de pe canal. Asta e tableta mea. E canalul de pe tabletă. Niciodată nu mergeți, au gratis. Câți abonați are bine? Nu. Acum hai să dăm una. Nu mă uitați. Te rupi! Aici aveam vreo 7 abonați, nu știu. Stăm stile. Hai bă! Uitați prin ce... Repre! Bă, elaborat. Hai acum puțin. Aoleu, mai avem o grămadă. Trebuie să fac temele. N-am chef de ele. Nu știu ce era aici. Nu știu ce s-a întâmplat. Biulte. Asta cântam eu atunci. Pedofil. Like forță. N-am înțeles nimica. Eu de pe tabletă. Nicio. Vrei? Promoare Bă, dar nu i-am pus link-ul, cred. Abonați. Hola. Aveam puțini abonați, dar nu știu. Câți abonați aveam? Nu pot să văd câți abonați aveam. Da. Abonați-vă la Aveam schimb de bigace. E un prieten al meu. Vreau să fac. Oare merge Roblox? Că Ia că mergea Roblox. Serios. Stau aici pe Roblox. Merge? Nu cred. Nu. Merge. Mergea Roblox că înainte. Vreți să facem studii de gameplay? Gacha, da. Și n-am mai făcut. Wow, am descoperit thumbnail și nu mai merg să fac thumbnail. Toate activitățile, niciodată. Fără ales. Echipă războinici. Da, ani 9. Îndată fac 10. Nu merg pe la mine. Hai să scop. V-am zis că nu aveam mulți abonați. Da, bă, da, eu nu m-am mai uitat în comentarii că am uitat. Yeah. Acum să-i dau ocul că am uitat. Acum vreau. Nu,
Nu, îți trimit video. Haideți cu 8 abonați, please. Aveam 7. Este. Da, aveam 7. Bă, deci, Sangu l-a omorât aici. Frate, deci a omorât-o pe aia, numărul 6 cu Seibioc. Deci nu, că m-am enervat, fiți atenți. Deci nu uităm după asta. Gata? Fiți atenți aici. Abonează-te. Nu te poți abona la propriul. Fiți atenți. Fiți atenți aici. Nu, ce-am făcut, bă, da, eu o să dispera. Când îți dispera, apăs pe toate butoanele. Tropicale. Bă, chiar e numele ăla e bun. Am jucat Free Fire. Deci fiți atenți. Fiți atenți. Tot Bogdan e bine, femele. Are bilet, are, da? Lapte, să mă bag. Păi nu mai fi prost, mor. Mor, badane, dacă mai tot de aia pe mine mor. Hai, dă ce scrie? Lapte. Uai, nu, ăsta-i veci, că ăsta-i Grand Prix. Băi, prea rece să mă bag în bau. Băi, prea... Bă, unde-i, mă? Uite că-s pe aproape. Aici pusam foarte mult zuba. Pe aproape. Foarte aproape. Aparte 3, level 20. Cred că vreau să șterg side-ul. Da, pot să-l instalez. Bă, dar nu găsesc. Deci uitați-vă atent dacă am țări. Nu mai aici e aia cu bătaie. Nu. Da, aici nu da nimeni like. Like, bro! Am zis că s-a ptit-o și am zis fac și eu. Până repede bănați. Bă, am trecut ea. Am trecut ea de mult, am trecut. Fără ales. Hai că m-am puțin. Bă, deci mi-e foame. Aici am făcut reacții la TikTok-uri. Să uitați. Hai că... Deci am făcut acum niște reacții mari. Hai mă, că m-am puțin. Bă, da, nu găsesc. Aia. Hai să ne uităm de acolo. Pagina de pe. O să facem și cu ce cânteceam eu. Ok, acum îți dăm ca disperatul. Deci dacă dau pe chestia asta de aici, mă dă afară. Hai bă, că vreau să mă duc să mănânc. Bă, puteți dați skip aici, adică... Uite, da. Nu vă băteți, ascunde. Așa, Seibioc doarme, cred că. Așa cred eu. Da, doarme. Nu. De ce ai dormit? Bine, fac mai ăsta mare. Nu. Eram așa de atent aici, bro. Frate, așa de atent eram aici, frate. Nici mai vorbeam. Nu faci. Fiți atenți aici. Nu vă băteți, ascunde. Păi am făcut scurt episodul. Aici omor Sabioca. Ok, asta a fost episodul cu ce am postat eu cu video scurte, pa.